Numărul femeilor din Republica Moldova angajate în câmpul muncii a atins valori record în anul precedent. Datele Ministerului Muncii și Protecției Sociale arată că în anul 2023 au fost angajate cu peste 23.000 mai multe femei decât în 2022 și cu aproape 17.000 mai mult decât în anul 2019. Ministrul Alexei Buzu susține că acest lucru a fost posibil grație programelor prin care statul susține părinții și în mod special femeile să combine viața profesională cu cea de familie. Ministerul de Resort precizează că în anul 2023 a fost înregistrat cel mai mic număr de femei inactive pe piața forței de muncă. Cifra a scăzut de la aproape 716.000 în 2019 la circa 653.000 în 2023. A crescut, potrivit sursei citate, și rata de ocupare și de participare a femeilor cu dizabilități. Cifra este cea mai mare din ultimii 5 ani, precizează Ministerul Muncii. Mă bucur să constat că rezultatele pentru anul 2023 sunt semnificativ mai bune cu perioadele precedente și sper că pentru anul 2024 să înregistrăm rezultate și mai bune. În cadrul Ministerului vom continua să elaborăm politici pentru a susține și a încuraja femeile să-și dezvolte cariera profesională, având în același timp posibilitatea să fie alături de familie, aici, acasă, în Moldova, a declarat ministrul Muncii și Protecției Sociale, Alexei Buzu.